copiii te cumiri și acolo te dispari. O să viața așa cu care tu să altre copile că vă încercă și un cap, o să viața așa mare că toate. La noapte, cine, cine, pe acasă, pe la tine, cine? Este moșul Nicolae, ce bunic și strămotaie. Bine, moșule, dragule, ce mi-a dus tu bunule? Ne punem ciubotele, ciocolată, bombonele. Da, multe dau în jucării pentru cei mai mulți copii. Da, moșule, dragule, ce mi-a dus tu bunule? Moșule, dragule, ce mi-a dus tu bunule? Fii cu minte, mai copile, altfel moșul nu mai vine, nu? Sau cu o bărbuță vine și atunci nu e prea bine, nu? Moșule, dragule, nu bărbuța bunule. Moșule, dragule, nu bărbuța bunule. Nu mai sunt frunze pe ram, e decembrie și iarnă, o fetiță le ungeam, pe Moș Nicolae așteaptă. Cu mintea cu fetița, Iesuțe le-a pus la ușă, ea știe că o să primească darul nouă mielușă. Este iarnă și târziu